câteva gânduri, dar prima dată citim Cuvântul lui Dumnezeu, citim mai mult, vorbim mai puțin. Citim 2 Împărați, capitolul 22, pagina 415, din Tocșa Cornelescu. Citim capitolul 22 și din capitolul 23 citim o parte, până la versetul 15. Iosia avea 8 ani când s-a făcut împărat și a domnit 31 de ani la Ierusalim. Mama sa se chema Jedida, fata lui Adaia din Bosca. El a făcut ce este bine înaintea Domnului și a umblat în toată calea tatălui său David. Nu s-a abătut de la ea nici la dreapta, nici la stânga. În anul al 18-lea al împăratului Iosia, împăratul a trimis în casa Domnului pe Șafan, logofătul fiului Asalia, fiului Meșulam. El i-a zis, uite la marele preot Hilchia și spune-i să strângă argintul adus în casa Domnului pe care l-au primit de la popor cei ce păzesc pragul. Să se dea argintul acesta în mâinile meșterilor însărcinați cu lucrarea în casa Domnului și să-l dea celor ce lucrează la dregerea stricăciunilor casei Domnului, anume dulgherilor, zidarilor și pietrarilor pentru cumpărăturile de lemn și de pietre cioplite, trebuitoare pentru dregerea stricăciunilor casei, dar să nu li se ceară socoteală de argintul dat în mâinile lor, căci ei lucrează cinstit. Atunci marele preot Hilchia a zis lui Șafan logofătul, am găsit cartea legii în casa Domnului. Și Hilchia a dat cartea lui Șafan și Șafan a citit-o. Păi logofătul Șafan s-a dus să dea socoteală împăratului și a zis, slujitorii tăi au strâns argintul care se află în casă și l-au dat în mâinile meșterilor însărcinați cu facerea lucrării în casa Domnului. Șafan logofătul a mai spus împăratului, preotul Hilchia mi-a dat o carte. Și Șafan a citit-o înaintea împăratului. Când a auzit împăratul cuvintele din cartea legii, și-a sfâșiat hainele. Și împăratul a dat porunca aceasta preotului Hilchia, lui Ahikam, fiului Șafan, lui Acbor, fiului Mica, lui Șafan, logofătul și lui Asaia, slujitorul împăratului. Duceți-vă și întrebați pe Domnul pentru mine, pentru popor și pentru Iuda, cu privire la cuvintele cărții acesteia care s-a găsit, căci mare este mânia Domnului care s-a prins împotriva noastră, pentru că părinții noștri n-au ascultat de cuvintele cărții acesteia și n-au împlinit tot ce ne este poruncit în ea. Preotul Hilchia, Ahikam, Acbor, Șafan și Asaia s-au dus la prorocița Hulda, nevastă lui Shalum, fiul lui Tikva, fiul lui Harhas, păzitorul veșmintelor. Ea locuia la Ierusalim în cealaltă mahala a cetății. După ce i-au vorbit, ea le-a zis, așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel. Spuneți omului care v-a trimis la mine, așa vorbește Domnul, iată voi trimite nenorocire asupra locului acestuia și asupra locuitorilor lui, după toate cuvintele cărții pe care a citit-o împăratul Iuda. Pentru că m-au părăsit și au adus tămâia altor Dumnezei, mânindu-mă prin toate lucrările mâinilor lor, mânia mea s-a aprins împotriva locului acestuia și nu se va stinge. Dar ce spuneți împăratului lui Iuda care v-a trimis să întrebați pe Domnul? Așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel despre cuvintele pe care le-ai auzit. Pentru că ți s-a mișcat inima, pentru că te-ai smerit înaintea Domnului când ai auzit ce am spus împotriva acestui loc și împotriva locuitorilor lui, care vor ajunge de spaimă și de blestem, și pentru că ți-ai sfârșit hainele și ai plâns înaintea mea și eu am auzit, zice Domnul, de aceea, iată, te voi adăuga la părinții tăi. Vei fi adăugat în pace în mormântul tău și nu-ți vor vedea ochii toate nenorocirile pe care le voi aduce asupra locului acestuia. Eu adus împăratului răspunsul acesta. Împăratul Iosia a strâns la el pe toți bătrânii lui Iuda și a Ierusalimului, apoi s-a suit în casa Domnului cu toți bărbații lui Iuda și cu toți locuitorii Ierusalimului, preoții, prorocii și tot poporul, de la cel mai mic până la cel mai mare. A citit înaintea lor toate cuvintele din cartea legământului pe care au găsiseră în casa Domnului. Împăratul stătea pe scaunul lui împărătesc și a făcut legământ înaintea Domnului, îndatorându-se să urmeze pe Domnul și să păzească poruncile, învățăturile și legile lui, din toată inima și din tot sufletul lui, ca să împlinească astfel cuvintele legământului acesteia scrise în cartea aceasta. Și tot poporul a intrat în legământ. Împăratul a poruncit marelui preot Hilchia, preoților din al doilea rând și celor ce păzeau pragul, să scoată din templul Domnului toate lucrurile pe care fuseseră făcute pentru Baal, pentru Astartea și pentru toată oștirea cerurilor. Și le-a ars afară din Ierusalim, în ogoarele Chedronului și a pus să le ducă cenușa la Betel.
A izgonit pe preoții idolilor, puși de împărații lui Iuda să ardă tămâie pe înălțime în cetățile lui Iuda și în împrejurimea Ierusalimului și pe cei ce aduceau tămâie lui Baal, soarelui, lunii, zodiilor și întregii oștiri a cerurilor. A scos din casa Domnului idolul Astartei și l-a dus afară din Ierusalim la pârâul Chedron. L-a ars la pârâul Chedron și l-a prefăcut în cenușă, iar cenușa i-a aruncat-o pe mormintele copiilor poporului. A dărâmat casele sodomiților care erau în casa Domnului și unde femeile împleteau corturi pentru Astarteia. A adus pe toți preoții din cetățile lui Iuda, a pângărit înălțimile unde ardeau preoții tămâie de la Geba până la Berșeba și a dărâmat înălțimile de la porți, cea care era la intrarea porțului Osva, căpetenia cetății și cea care era la stânga porții cetății. Totuși, preoții înălțimilor nu se suiau la altarul Domnului în Ierusalim, ci mâncau azimea în mijlocul fraților lor. Împăratul a pângărit Tofetul în Valea Fiilor lui Hinom, ca nimeni să nu-și mai treacă fiul sau fiica prin foc în cinstea lui Moloch. A îndepărtat de la intrarea casei Domnului Caii, pe care împărații lui Iuda i-a închinat soarelui, lângă odaia dregătorului Nathan Melech, care locuia în Mahala, și a ars în foc carele soarelui. Împăratul a dărâmat altarurile de pe acoperișul dăii de sus al lui Ahaz, pe care le făcuseră împărații lui Iuda și altarurile pe care le făcuse Manase în cele două curți ale casei Domnului. Deci le-a sfărâmat și le-a luat de acolo, le-a aruncat țărâna în pârâul Chedron. Împăratul a pângărit înălțimile care erau în fața Ierusalimului, pe partea dreaptă a muntelui Pierzării și pe care le zidise Solomon, împăratul lui Israel, Astartei, urăciunea Sidonienilor, lui Chemoș, urăciunea Moabului și lui Milcom, urăciunea fiilor lui Amon. A sfărâmat stâlpii idolești și a dărâmat Astarteele și în locul lor și locul lor l-a umplut cu oase omenești. A dărâmat și altarul de la Betel și înălțimea făcută de Ieroboam, fiul lui Nebat, care făcuse pe Israel să păcătuiască. A ars înălțimea și a prefăcut-o în țărână și a ars idolul Astartei. Amin. Istoria lui Iosia e mai lungă. Viața lui, în schimb, a fost scurtă. Ce găsim scris în paginile Scripturii este destul să ne dăm seama de caracterul lui Dumnezeu. Dumnezeu, când a zis, voi nimici Ierusalimul, a zis pe vremea lui Manase, și când a luat această hotărâre nu s-a schimbat. Versetul 17. Pentru că m-au părăsit și au adus tămâie altor Dumnezei, mâniindu-mă prin toate lucrările mâinilor lor, mânia mea s-a aprins împotriva locului acestuia și nu se va stinge. Deci pocăința lui Iosia n-a stins mânia lui Dumnezeu. E o lecție pentru noi astăzi. Când cineva se pocăiește, când noi ne pocăim, mânia lui Dumnezeu față de întregul pământ și planul lui de distrugere și de ardere a tot ce există, nu se stinge, nu se oprește. Iosia, prin faptul că s-a pocăit, a împlinit ce scrie la Ezechiel, când zice, cineva se întoarce de la calea lui ce alea, el își mântuiește sufletul. Și prin faptul că Iosia s-a pocăit, el și-a scăpat sufletul. Dar planul lui Dumnezeu nu s-a oprit. Vedem mai departe că Iosia s-a dus la război. Nu mai citesc, e mult. Când faraonul Neco a venit, scrie că, într-o traducere scrie, împotriva asirienilor. Dar într-o traducere mai de înțeles, de fapt este scris în fața sirienilor, de fapt a mers să le ajute pe sirieni cu care era Iosia în război. Și moartea lui Iosia a venit când s-a dus să se lupte cu faraonul Neco. A făcut un lucru nesăbuit. Pentru că în legea Domnului scrie că dacă ești atacat de vrăjmaș, unde trebuie să mergi? La templu. Așa a zis Solomon. Te duci în casa aceasta, aduci jertfă, te rogi și Dumnezeu te va mântui. Dar, vedeți, firea noastră pământească este la război. Așa îi place să iasă la război. Așa fac toți împărații, este la război. Când cineva te atacă, te enervezi. Când Iosia a fost atacat de faraon, faraonul nu avea treabă cu el. Faraon se ducea la Sirien și totuși a ieșit înainte și a fost omorât de faraon. Viața lui a fost scurtă, zice că a domnit 31 de ani la Ierusalim, avea 8 ani. Adunați, 8 plus 31 fac 39 de ani. A murit la 39 de ani, a murit relativ tânăr. A avut o viață scurtă, dar pentru că a fost drept. Aici se aplică ce scrie în Isaia 62. Se duce cel neprihănit și nimănui nu-i pasă. Felul cum a murit, vedem că imediat după moartea lui a venit nenorocirea peste Ierusalim.
Felul cum a murit arată că Dumnezeu l-a luat de pe pământ pentru ca să nu vadă răul care avea să vină. El a făcut o reformă, o revoluție în Ierusalim. A scos afară din templu și a curățit templul de idolii care erau acolo, de altarurile idolilor care erau acolo. Și asta este o lecție pentru noi astăzi. Templul nostru, templul trupului nostru, gândirea noastră poate să aibă înăuntru, împreună cu închinarea înaintea lui Dumnezeu, poate să aibă idoli. Poate să aibă altare construite unuia sau altuia. Vedem că Ierusalimul era plin de idoli. Dacă citim ce era aici, Ierusalimul avea idoli făcuți încă de pe vremea lui Solomon, cu vreo 200-300 de ani înainte, care n-au fost dărâmați. Timp de generații, această idolatrie a fost un lucru care i-a însoțit pe evrei, pentru că exista presiunea socială. Presiunea socială era presiunea popoarelor din jur. Acest lucru trebuie să ne învățăm. Ei n-au făcut idol creatricul lor prin minte. Bă, ce lucru, hai să facem și noi. Ei au făcut idoli pentru că așa făceau toți cei din jurul lor. Era ceva la modă. Era ceva, așa face toată lumea. Și când așa face toată lumea, nu mai citești cartea Domnului. Două lucruri vă rog să observați aici. Unul din ele este, era cât de disprețuit era cuvântul Domnului. Era așa de disprețuit, încât când Iosua și-a pus în, el nu și-a pus în plan el nu știa că este o carte. Deci era așa de disprețuit cuvântul ca astăzi. Oamenii nu știu că Dumnezeu a vorbit într-o carte și îi dai o carte, sunt milioane de cărți în lume, ce îmi dai tu o carte? De ce să citesc anume cartea asta? Oamenii nu știu că asta e cartea lui Dumnezeu, nici nu știu că aici e planul, nici nu știu. Așa era pe vremea lui Iosua. Dacă împăratul lui Israel și preotul și logofetul nu știau că este o carte a legii care Dumnezeu dă niște rânduieli și ei trebuie să ia după alea, nu știau nici măcar de ce suferă, pentru că erau acolo încercuiți. Deci erau numai împărăția lui Iuda era și deja erau la putere vrăjmași în jurul lor și nu știu ce-i cu cartea aia. Când Dumnezeu a pus lui Iosua gândul să facă bine, i-a dat bani să, primul gând, ia tu bani de acolo și dă-l la, să dreagă zidul. Și în timp ce curățau templul, au descoperit o carte. Deci, uite, am găsit o carte și e foarte interesantă povestea lui Șafan, v-am mai spus-o. Dacă căutați cu Șafan în Biblie, găsiți și strămoșii și urmașii, până după cucerirea Ierusalimului. E toată genealogia lui Șafan, logofătul Șafan a dat cartea împăratului. Ce preotul Hilchia mi-a dat o carte. Uite, o carte. Și Iosia, Dumnezeu i-a mișcat inima, a citit cartea, a înțeles de ce a venit pedeapsa și s-a pocăit. Asta este istoria lui Iosia, pe scurt, lui Iosia. S-a pocăit. Pocăința lui a adus o reformă totală și Dumnezeu l-a ferit de consecințele păcatelor strămoșului în timpul vieții lui. Dar nu s-a schimbat planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu nu a fost amânat, repet. Hai să citim puțin înainte. Deci, am spus că sunt două lucruri pe care le avem de observat. Odată cartea, deci a găsit cartea și pe urmă pedeapsa care nu s-a amânat. Hai să găsim puțin înainte despre Manase, împăratul lui Iuda. Versetul 11 din capitolul 21. Atunci Domnul a vorbit astfel prin robii săi proroci. Pentru că Manase, împăratul lui Iuda, a săvârșit aceste urăciuni și pentru că a făcut mai rău decât tot ce făcuse înaintea lui amoriții și pentru că a făcut și pe Iuda să păcătuiască prin idolii lui, iată ce zice Domnul Dumnezeul lui Israel. Voi aduce peste Ierusalim și peste Iuda nenorociri care vor asurzi urechile oricui va auzi vorbindu-se de ele. Voi întinde asupra Ierusalimului frânghia ca asupra Samariei și cumpăna ca asupra casei lui Ahab și voi curăța Ierusalimul ca o farfurie care se curăță și se răstoarnă cu fața în jos după ce a fost curățată. Voi părăsi rămășița moștenirii mele și îi voi da în mâinile vrăjmașilor lor și vor ajunge de jaful și prada tuturor vrăjmașilor lor. Pentru că au făcut ce este rău înaintea mea și m-au mâniat din ziua când au ieșit părinților din Egipt până în ziua de azi. Manase a vărsat de asemenea mult sânge nevinovat, până acolo încât a umplut Ierusalimul de la un capăt la altul, afară de păcatele pe care le-a săvârșit și în care a târât și pe Iuda, făcând ce este rău înaintea Domnului. Ce a fost Manase? Un împărat corupt.
Un împărat în timpul domniei lui n-a fost dreptate. Dacă zice că a vărsat mult sânge nevinovat, înseamnă că a pedepsit pe nevinovat și a lăsat să scape pe cel vinovat. Asta înseamnă că aduce mânia lui Dumnezeu. Și noi astăzi suntem confruntați cu ispita nedreptății, cu ispita incorectitudinii. Toată lumea este incorrectă. Oamenii se mușcă ca și câini unii pe alții. Prin acte, prin contracte, prin vorbe, prin bani. Acum nu se... Mai puțin fizic. Nu știu prea dau un cap să vezi pe stradă că un casă. Dar o fac altfel. O fac cu limba, o fac cu semnătura, o fac cu ștampila, o fac cu birou, o fac altfel. Dar tot o fac. Nedreptate este astăzi în lume. Și această nedreptate a adus răul peste Ierusalim și peste Iuda. Trebuie să mergem puțin în istorie. Lumea are 4.000 de ani de la potop. Astăzi suntem cam în aproximativ al 4.000 de ani de la potop, plus minus nu știu cât exact. Și când zice Dumnezeu aici, Manase a făcut mai rău decât tot ce făcuseră înaintea lui amoriții și pentru tot ce a făcut și pe Iuda să păcătească și pentru că a făcut și pe Iuda. Una din întrebările care mi se pune foarte des în discuțiile cu necredincioși, mai ales pe Facebook, este, uite ce scrie aici în Biblie. Să nimicești cu desăvârșire. Dumnezeu i-a zis să tai cu sabia și să nu lași pe nimeni. Ce Dumnezeu e ăsta care nimicește cu desăvârșire o cetate? Dacă nu citești bine Biblia, nu știi ce Dumnezeu e ăsta. Și nu înțelegi caracterul lui Dumnezeu. Pentru că noi judecăm istoria prin prisma umanistă. Omul este scopul suprem, viața lui cu orice preț trebuie salvată. Și așa este. Este bine să ne iubim aproapele și... Dar în cel ce a creat are dreptul să ucidă. Pentru că are și puterea să învieze. Cel care a creat din nimic nu va putea... L-a făcut pe om din nimic. Nu va putea să-l facă din nou? Nu va putea dintr-un cadavru să facă un om viu? Dacă a făcut din nimic un om viu? Dumnezeu are această putere. Deci noi nu avem dreptul să-L judecăm pe Dumnezeu. Aici, când oamenii spun de ce Dumnezeu a pedepsit pe acești oameni, ca și cum nu El i-ar fi făcut. Ca și cum, uite, a intervenit. Uite, nu poate să fie drept. A venit în istoria asta frumoasă a maimuței făcute om și o zis să ucizi. Nu este adevărat. Dumnezeu a creat, El are dreptul să pedepsească. Dumnezeu va nimici pentru că are dreptul să nimicească și El ține cont de standardul moral și nu îi va pedepsi degeaba pe oameni. Uitați-vă, amoriții, care erau copii al lui Ham, urmașa lui Ham, după potop, au fost cei mai idolatri dintre amoriții, cananiții, au fost cei mai idolatri. Deci, puțin să facem o istorie a lumii. După potop, oamenii, lumea s-a împărțit în trei. A fost Sem, Ham și Iafet, cele trei ramuri ale omenirii. Fiecare a avut mulți copii. Semiții erau crescători de animale. Asta era preocuparea lor și în, când a ieșit Avram, a ieșit cu turmele. Când au intrat Iacob, s-a coborât în Egipt, s-a coborât cu turmele. Când au ieșit din Egipt, au ieșit tot cu turmele. Și când au intrat în Canaan, au intrat tot cu turmele. Asta era preocuparea lor. Asta era Iafet. Dumnezeu va lărgi locurile locuinței lui Iafet. S-au ocupat cu călătorită. Ei au călătorit, au ocupat teritorii mari. Până în ziua de azi, urmașii lui Iafet suntem noi. Stăpânim din sudul Americii de Sud până în Kamchatka, în estul Rusiei. Cea mai mare suprafață de teren este ocupată de fiul lui Iafet, conform profeției. Fiul lui Ham nu au fost numai negri. Țara lui Ham este Africa, nu au fost numai negri, au fost și cei care ocupau Canaanul pe vremea aceea. Îi găsim scriși în scriptură ca cei care s-au ocupat cu industria, cu meșteșugurile. Ei au fost primii care au prelucrat fierul, au făcut arme, au fost iscusiți în a prelucra lucrurile, erau meseriași și prin meseria lor au dominat. Nimrod a intrat în Asiria, i-a dominat pe frații lui semiți și în Canaan, filistenii stăpâneau fierul, de exemplu, semiții nu-l stăpâneau, mergeau la filisteni să-și ascuțească coasa, iar în Canaan, datorită discuținței lor,
de a ciopli, au făcut mulți idoli. Și această idolatrie i-a dus mult la păcat, pentru că s-au închinat înaintea lucrării mâinilor lor. Nu poți face lucrare cu mâinile fără unelte. Și hamiții, cananiții, au fost meșteri în unelte. Deci când zice Dumnezeu aici lui Manase, a făcut mai rău decât tot ce făcuse înaintea lui amoriții, au fost hetiții, amoriții, amaliciții, toți au fost urmași, amaliciții, nu? Toți au fost urmași al lui Canaan. Și acești oameni au făcut rău pentru că s-au închinat înaintea lucrării mâinilor lor. Erau o idolatrie atât de răspândită. Sidonieni erau tot urmași al lui Canaan. Și cultura feniciană, cum se zice, Tirul și Sidonul, ceea ce a lăsat. Deci au dominat lumea o vreme. De fapt, au făcut păcat prin tehnica pe care o stăpâneau. Și când Dumnezeu le-a dat țara, deci te voi duce într-o țară unde curge lapte și miere, zicea Dumnezeu, e țara mea, tu să intri să o stăpânești, pentru că ei au pângărit-o prin păcatul lor. Și vine Manase și a făcut aceleași păcate. De ce le-a făcut? Era în jurul lor. Copiii lui Israel nu-i nimici de tot, nu i-au putut nimici de tot, și Dumnezeii lor, acelor cananiți, le-au fost o cursă tot timpul. De ce s-a întâmplat acest lucru? Ca să ne fie o pildă pentru sufletul nostru. Pentru că noi trăim într-o lume idolatră. O lume plină de idolatrie în care oamenii își fac Dumnezeu din orice. Și se închină înaintea lui și umple gândul și viața. Și ajunge omul, Iosia era nepotul lui Manase. Of, era așa de bine, știa Biblia ca bunicul său. Așa a fost crescut. Trecut 8 ani, a fost crescut fără Dumnezeu. Mai trecut, zice, în al 18-lea an al împăratului Iosia. Avea 26 de ani Iosia. Deci 18 ani de împărăție, nu de vârstă. Deci a avut 8 ani, a ajuns împărat și cu 18 fac 26. Era 26 de ani când și-a pus în inimă să facă și casa Domnului. Cine știe ce s-a fi gândit el, de ce l-a pus Dumnezeu asta în inimă. Să ne fie pildă pentru noi. Și atunci Iosia s-a pocăit. Și atunci a încercat să curețe de idoli Ierusalimul. Prin încercarea lui a amânat pedeapsa, dar nu a anulat-o. Pentru că vine cuvântul lui Dumnezeu și zice, iată ce zice Domnul Dumnezeu lui Israel. Vei aduce peste Ierusalim și peste Iuda nenorociri care vor asurzi urechile oricui va auzi vorbindu-se de ele. Voi întinde Ierusalimului frânghia asupra Ierusalimului frânghia ca asupra Samariei și cumpăna ca asupra casei lui Ahab și voi curăța Ierusalimul ca o farfurie care după ce se curăță și se răstoarnă cu fața în jos după ce a fost curățat. Nu uitați asta e imagine. Când mai spălăm vasele și punem farfuria cu fața în jos ca să se zvânte, să ne amintim imaginea pe care o folosește Dumnezeu. Când ai curățat o farfurie, te asigur că nu au rămas resturi de mâncare pe ea ca să nu fie scârbă când mănânci data viitoare, da? Dumnezeu când a curățat Ierusalimul și a lăsat scris în cuvântul lui, îl voi curăța cu desăvârșire, înseamnă că a fost nevoie să-l curețe. A fost un loc, când mănânci dintr-o farfurie, îți place, te bucuri, da? Dar după ce mănânci, farfuria cum se numește? Murdară, trebuie să o speli. Dumnezeu s-a folosit de pilda aceasta a Ierusalimului, dar trebuie să o spele. O trebuie să o curețe și o întors-o cu fața în jos. Adică Ierusalimul a fost cu totul părăsit și nu s-a întâmplat atunci. S-a întâmplat când romanii au cucerit Ierusalimul și știți povestea că Titus a dat ordin să nu se dea foc la Ierusalim și totuși un soldat a dat foc. Aurul s-a scurs printre pietre și soldații au folosit rânci de fier ca să întoarcă fiecare piatră cu fața în sus, cu fața în jos și cu fundul în sus, ca să scoată fiecare bucățică de aur care s-a scurs acolo și Domnul Iisus a profețit, nu va rămâne aici piatră pe piatră. Pentru că soldații au căutat, au umblat după aur și au întors Ierusalimul ca o farfurie cu fața în jos. Asta a fost pilda. Dumnezeu a lăsat aceste lucruri pentru ca noi să le auzim. Versetul 12. Voi aduce peste Ierusalim
și peste Iuda nenorociri care vor asurzi urechile oricui va auzi vorbindu-se de el. Pildă Ierusalimului a stat înaintea noastră, a strămoșilor noștri, toată lumea a auzit despre ce s-a întâmplat și Ierusalimul stă și astăzi. Înaintea ochilor noștri, cu aceste gânduri, vreau să închei. În ce fel Ierusalimul este o pildă pentru noi astăzi? Ce va asurzi urechile oricui va auzi vorbindu-se de ele. Pentru noi astăzi, Ierusalimul este o pildă, pentru că Domnul Iisus a lăsat scris în Matei 24. De la smochin învățați pilda lui. Când îi frăgezește și înfrunzește mlădița, știți că vara este aproape. Versetul 3 din capitolul Matei 24, zice, el a șezut jos pe muntele măslinilor, cercenicii au venit la el la o parte și i-au zis, spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului viacului acestea? Și versetul 32 este pentru noi. De la smochin învățați pilda lui. Când îi frugidește și învăță. Smochinul este poporul Israel. În zilele din urmă, Domnul Iisus a mai spus așa. Ierusalimul va fi călcat în picioare de neamuri până se vor împlini vremurile neamuri. Ierusalimul va fi întors cu fața în jos ca o farfurie. E o profeție pe care a făcut-o Dumnezeu. Ierusalimul va fi pedepsit. Și Ierusalimul va fi reabilitat. Pentru noi astăzi, care privim istoria și știrile, vă rog să fiți foarte atenți, dacă privim istoria și știrile prin oglinda profețiilor, totul este clar. Ierusalimul a fost distrus, Ierusalimul a fost o farfurie cu fața în jos, Ierusalimul a fost un prilej de întrebare, cum am vorbit data trecută, Ieremia, capitolul 22. Multe neamuri vor trece pe lângă cetatea aceasta și se vor întreba, de ce a făcut Domnul așa ceva acestei cetăți mari? Pentru că au călcat pe Cuvântul Domnului. A fost un prilej de întrebare. Ierusalimul a fost un prilej de întrebare. Ierusalimul a fost un prilej de asurzire a urechilor oricărui va auzi vorbindu-se de ele. Și Ierusalimul este astăzi un prilej de mirare. Ierusalimul este astăzi un prilej de, așa cum am citit și mai citesc o dată pentru cei care nu au fost, Ieremia, capitolul 33, de data aceasta, sper să găsești repede versetul, Ierusalimul este astăzi un prilej de mirare, versetul 9, cetatea aceasta va fi pentru mine o pricină de laudă și de slavă printre toate neamurile pământului, ele vor afla tot binele pe care îl voi face, vor rămâne mirate și uimite de toată fericirea și de toată propășirea pe care le-o voi da. Păi cum vine asta? Odată e un prilej de mirare, ce vor rămâne mirate și uimite, vor asurzi urechile de nenorociri și pe urmă vor rămâne mirate și uimite de propășirea pe care le voi da. Lucrurile se întâmplă în perioade diferite. Dumnezeu a prevăzut o perioadă în care Ierusalimul va fi călcat în picioare de neamuri, dar această perioadă a avut un sfârșit până se vor împlini vremurile noastre. Noi stăm astăzi în perioada aceasta, când Ierusalimul este locuit înapoi. Ei nu sunt credincioși, așa cum am cântat cântarea. Ei încă nu s-au întors la Dumnezeu, ei n-au duc de viață. Ei sunt acum ca în Ezechiel 37, când a adunat oasele, s-a făcut o oștire mare, dar nu era încă duc de viață în ei. Ei nu cred în Domnul Iisus Hristos, nu-L recunosc pe cei ce L-au străpuns. Își vor întoarce privirile spre mine. Pe care... Încă nu s-au întors, un număr mic din ei cred în Domnul Iisus, o mică rămășiță care va fi mântuită. Ceilalți vor fi în altă ceată. Cam ăsta e gândul cu care să rămânem. Cât privește debusolarea și confuzia și bâlbâiala pe care o auzim în politică legată de mutarea ambasadei și aceasta e profețită, noi trăim astăzi o vreme în care, am mai spus, Zaharia 12:2, Ierusalimul este un potir de amețire pentru toate popoarele. Versetul Isaia 51:22. Așa cum ei, evreii, timp de 2000 de ani, au fost amețiți pentru că nu l-au primit pe Domnul Iisus Hristos, au băut din potirul mâniei lui. Astăzi, acest potir, zice, este luat din mâna evreilor și este dat în mâna neamurilor.
Versetul 20. Așa vorbește Domnul tău, Domnul Dumnezeul tău, care apără pe poporul lui. Iată că îți iau din mână potirul amețelii, potirul mâniei mele, ca să nu mai bei din el. Și îl voi pune în mâna asupritorilor tăi, care îți ziceau, îndoaie-te ca să trecem peste tine. Îți făceai atunci spinarea ca un pământ și ca o uliță pentru trecători. Versetul 21. De aceea, nenorocitule, beat ce ești, dar nu de vin. Beția aceasta a neînțelegerii este profeție. Discutam cu cineva pe Facebook și îmi spunea, așa, cum tu ce crezi? Că dacă își mută România ambasada la Ierusalim, se va rezolva ceva? Sau dacă popoarele vor recunoaște Ierusalimul ca și capitală, se va rezolva ceva? Și am răspuns, și aș vrea să rămâneți cu domnul acesta, nu se va rezolva nimic și s-ar putea să nu mute. S-ar putea să mute. Dar tocmai confuzia aceasta și debusolarea aceasta este profețită. Faptul că toate neamurile își pun problema și această problemă rămâne tot, o problemă, tot un timp va fi, nu înseamnă că se va rezolva problema. Este profețit faptul că oamenii sunt beți, dar nu devin. Oamenii sunt beți de ură, oamenii sunt beți de filozofie, pentru că filozofia îi împiedică să recunoască Ierusalimul ca un lucru istoric. Cert. Nu poate fi nimic mai dovedit istoric și arheologic decât că Ierusalimul a fost capitala Israelului. Nu există niciun oraș care să mai aibă capitală de 3.000 de ani. Nici o țară să mai aibă capitală de 3.000 de ani. Nici pomeneală de așa ceva. Și totuși, oamenii sunt așa de departe de Cuvântul lui Dumnezeu, sunt așa de departe de istorie, încât îți debusolați, îți îmbătați. De ce? Nu devin. Îți îmbătați de prorocii mincinoși care îi mint și care astăzi oamenii iau potirul și beau din el. Zice, îl voi pune în mâna asupritorilor tăi care îți ziceau, îndoaie-te ca să trecem peste tine. Cei care i-au asuprit pe evrei, astăzi sunt debusolați și fac mari prostii. Acest lucru este profețit. Noi nu are rost să milităm pentru o cauză sau alta. Noi trebuie să observăm împlinirea cuvântului lui Dumnezeu. Pentru ca să nu ne pierdem liniștea, cum zice în Psalmul 94, în clipele când se sapă groapa celui rău, nu se sapă groapa noastră. Și să nu ne pierdem perseverența. Mă gândesc la Noe și la copiii lui, cât timp construiau la corabie și cât timp erau ținta batjocurilor. Ei n-au făcut corabia pe malul mării. Știți, nu? Nu i-a zis Dumnezeu, du-te la mare și fă-ți o corabie, găsește-ți un loc. Ei au făcut corabia pe uscat, că a venit marea la ei. Și noi, cât timp se sapă groapa celui rău, că asta a fost timpul hotărât de Dumnezeu, când a venit potopul, Dumnezeu n-a mai putut să... Moartea oamenilor, ce... când i-a zis lui Noe, sfârșitul oricărei făpturi este hotărât dinaintea mea, nu se mai putea da înapoi. Momentul în care a început construcția corabiei, nu se mai putea da înapoi. A venit sfârșitul oricărei făpturi. Noi trăim astăzi, perioada când se sapă groapa celui rău, Dumnezeu nu va da înapoi cu nimicirea pământului. Deci să fim convinși de lucrul ăsta. Să nu cumva să fim amăgiți de ideea că acum, hai că va mai fi, va mai dura. Noi nu știm cât va fi. Noi trebuie să fim gata. Noi trebuie să fim pregătiți în orice moment. Pentru că acum se sapă groapa celui rău și când se va termina de săpat, cel rău va fi pedepsit. Noi vom fi izbăviți înainte de asta. Aceste gânduri le-am avut. Lecția, să mă întorc la ce am citit la început, lecția lui Iosia. Iosia n-a putut să împiedice pedeapsa care a venit, dar a putut să se pocăiască el. Și indiferent cum a plecat din lume și indiferent cum vom pleca noi, Iosia n-a scăpat de moarte, n-a fost răpit la cer ca Enoch sau ca Elie. Iosia a murit de mâna lui Faraon, a greșit și el și s-ar putea ca și noi să murim într-un fel sau altul, nu contează. Noi știm că este important nu cum mori, este important cum înviezi. Nu. Este important când înviezi. Pentru că zice, fericiți și sfinți sunt cei ce au parte de întâia înviere. Dumnezeu să ne învrednicească prin pocăință să avem parte de întâia înviere, chiar dacă murim. Sau poate să avem parte de răpire, noi nu știm. Amin.